Bună ziua, stimată comisie. Vreau să vă prezint autoevaluarea lecției planificată în cadrul concursului Pedagogul anului 2021, care s-a desfășurat la data de 20 ianuarie 2021 în incinta Liceului Onisifor Ghibu, având ca subiect crime împotriva umanității, Holocaustul. Obiectivele pe care mi le-am planificat și desfășurarea lor pentru atingerea în cadrul lecției le-am stabilit în baza nivelului clasei. Acestea sunt să definească noțiuni de holocaust, genocid, ghetto, soluții finale, să identifice măsurile anti-învreșlante de regimul nazist, să determine relațiile de cauzalitate și schimbare în istorie, să formuleze opinii și argumente despre holocaust pe baza surselor istorice. Cu ajutorul acestor obiective am încercat să dezvolt competențele, formarea comportamentelor democratice și valorilor general umane, precum și aprecierea critică și obiectivă a situațiilor, faptelor și proceselor istorice. Timpul și structura lecției a fost de formare a preceperilor și deprinderilor noi. Strategii didactice pe care m-am axat ca metode și procedee au fost explicația, discuția ghidată, învățarea prin descoperire, forme de integrare frontal-individual, metode de evaluare, observarea sistematică, verificarea frontală, prezentarea orală. Tipul de evaluare a fost una curentă. Dacă să trec peste etapele lecției la evocare, cu ajutorul unui joc interactiv, am demarat lecția încercând să anticipez problema blocajului din partea elevilor, fiindcă ei se simțeau blocați de procesul filmării. În același rând am încercat să reactualizez cunoștințele lor despre războiul mondial studiat la lecțiile anterioare. Tot în cadrul evocării am inițiat o discuție dirijată în baza unor întrebări care pregăteau terenul pentru următoarea etapă a lecției. Elevii se implicau în discuție și își expuneau propriile idei și opinii. Această secvență a fost una de problematizare. În această etapă a lecției am încercat să creez o stare de bine a elevilor și să stabilesc o relație armonioasă cu ei pentru a asigura o bună desfășurare a lecției și a garanta succesul ei prin atingerea obiectivelor stabilite de la bun început. Realizarea sensului. În această etapă a lecției am demarat-o cu anunțarea subiectului. A urmat realizarea primului obiectiv propus și anume definirea termenilor cu ajutorul dicționarului din manual, dar și cu ajutorul informației prezentate la tabla interactivă. Termenii explicații elevii îi notau în caietele de clasă. Eu încercam să intervin cu completări dacă era cazul, pentru o mai bună înțelegere a noțiunilor. Am stabilit o sarcină de problematizare în baza unei caricaturi pe care elevii trebuiau să o analizeze pentru identificarea mesajului. În urma discuției, ei au descoperit unele forme de discriminare. Scopul acestei sarcini era de a atinge unul din obiectivele planificate, și anume stabilirea relațiilor de cauzalitate, care anticipa următoarea sarcină. A urmat studierea unei fișe, elevii trebuiau să o lectureze și să identifice teoria nazismului. În baza acestei surse studiate, elevii trebuiau să atingă un obiectiv stabilit, formând opinii și argumente. În continuare, a urmat sarcina studierea hărții. Aici elevii trebuiau să o comenteze invocând argumente. Harta a fost prezentată la tabla interactivă, informația oferită de a avea menirea de a fixa cunoștințele achiziționate până la această etapă. În ultima parte a realizării sensului, am propus elevilor să cerceteze pozele prezentate la proiector și analiza lor ca surse istorice, identificând mesajul oferit de ele. Elevii își expuneau părerea și astfel a fost provocată o discuție dirijată. Pe parcursul acestei etape a lecției m-am străduit să realizez așa sarcini cu elevii, încât să fie centrate pe elev. Am stimulat activități de învățare a elevilor, folosind idei și propunerile elevilor, provocând discuții și o bună desfășurare. Am motivat învățarea și am menținut interesul elevilor pe tot parcursul lecției. La secvența reflexiei, în această parte a lecției, mi-am programat două sarcini.
Una era să studieze o sursă istorică care avea menirea să stimuleze elevii să-și expună propriile păreri și să formuleze concluzii. A urmat o altă sarcină cu utilizarea telefonelor pe care elevii le dețineau, încercând să ofere un răspuns argumentat la o întrebare de problematizare cu ajutorul platformei Mentimeter. La extindere, această secvență de lecții a fost programată pentru a trezi interesul elevilor de a continua cercetarea mai aprofundată a problemei Holocaustului și stabilirea lor la conferința tematică ce se desfășura anual în incinta liceului. Concluzii și recomandări. Lecția a fost bine organizată și structurată cu respectarea tuturor etapelor lecției. Obiectivele planificate au fost realizate. Lecția s-a desfășurat într-o atmosferă prielnică învățării. Managementul timpului a fost gestionat eficient. În timpul lecției au fost utilizate o gamă largă de metode și procedee. Vă mulțumesc mult!